Și chiar putem să ne întâlnim cu urșii, chiar asta nu este un Photoshop, da? Se vede foarte clar. Acum 2 ani de zile a intrat un urs după un grup. De obicei traseul facem în 50 de minute, o oră. Grupul respectiv a făcut în 5 minute. Ca șopârlele alergau înăuntru în timp. Eu m-am întâlnit de 3 ori cu ursul și nu erau probleme. Deci dacă vedem ursul înăuntru, mâncând afine, ne uităm cât de frumos arată și cu aia am plecat. Nu facem poză după poză, cu poze pentru Facebook, selfie-uri și așa mai departe. Spre centru Pinomului, o să ne întâlnim cu niște aguși mai pitici, asta este semnul că statul devine mai subțire. Am vorbit despre apinul negru, Vaccinium myrtillus, și apinul roșu, Vaccinium vitis. Asta trebuie să știm când ieșim din Deci pH-ul ajunge la 3,54. Asta înseamnă că bacterii, insecte o să găsim, dar peștișul nu o să vedem. Fac cu ajutorul enzimelor le dezvoltăm de asemenea. Ok. Deci, îs carnivore. Am zis că asta este habitatul robozului, aici vedem bumbăcărița, peste tot se vede bumbăcărița. Asta este rozmarinul de purvă cu floarea roză și acolo putem să vedem floarea roză.